I-am sunat eu să vină, că altfel nu ieșea. Da, serios, că trebuie să iei cu... Băi, zicea aseară, Ghigionul, că noi suntem bătrâni, da? Băi, sunteți bătrâni tare, eu sunt tânăr mare. Ce, cu 7 ani mai mic? 7 ani? Asta însemna că Lidiana să mai fac cu mine care cu 7 ani mai mic ca mine, nu? Dar nu, Lidiana. Aia, păi vezi? Acum mă concentrez eu, bă, eu râd față de Lidiana sau de Bianca, nu?